Bună dragilor și bine ați venit la o nouă citire. De această dată te invit la o citire generală, iar dacă ai intrat pe acest videoclip, înseamnă că ai aici cu siguranță un mesaj pentru sufletul tău. Este important momentul în care tu intri pe acest videoclip, nu este important momentul în care această citire a fost postată. Haideți să vedem așadar ce mesaje avem, ce trebuie să știți. La baza pachetului avem Arcana Majoră, Marele Preot, foarte frumos. Cartea, să știi că vorbește despre o legătură cu Zodia Taur, dar văd aici o asociere foarte serioasă, văd o relație stabilă. Marele Preot vorbește și despre o persoană care este foarte respectată în societate. Sau putem să discutăm despre o persoană care are o influență foarte mare asupra ta. Avem aici, în egală măsură, Regina de Bâte. Mai văd o puternică legătură, poate cu o zodie de foc, Leu, Berbec, Săgetător, dar tot această carte, să știi că vorbește și despre faptul că tu ai o creativitate foarte mare, modul în care tu te desfășori este foarte bine văzut de către ceilalți, da? De asemenea, discutăm aici despre un final. Simt că ai avut parte de o trădare, ai avut parte de o rupere în trecut. Văd aici o eventuală rivală, adică o persoană care nu are intenții bune față de tine. Poate discutăm de un coleg de la muncă, de un vecin, de un prieten. O să te rog să mapezi, da, să pui aceste informații peste viața ta. Aici este o citire generală. În egală măsură, văd aici foarte multă atracție într-un cuplu, văd foarte multă pasiune și asta este absolut fantastic. Cineva are niște intenții foarte, foarte serioase. Hai să vedem, prima carte, avem Arcana Majoră, Împăratul, foarte frumos, care vorbește în primul rând despre o legătură cu Zodia Berbec, dar pe de altă parte, aici văd clar o legătură cu o persoană care are o autoritate mare asupra ta. Văd niște reguli pe care cineva le impune. E ca și cum avem aici două personalități foarte puternice, o persoană foarte spirituală, o persoană pentru care etica, morala, spiritualitatea, educația au o importanță foarte mare, dar văd aici și o persoană mai rigidă, poate mai dificilă, care impune reguli. Poate să fie cineva pentru care știința, să spun așa, știința fixă, regulile, legile au importanță foarte, foarte mare. Poate ai legătură cu o persoană puțin rigidă. Da? Următoarea carte avem Regina de Spade, da? Avem aici Regina de Spade, care vine clar și transmite faptul că ceva se clarifică în viața ta. Este vorba de o problemă legată de niște acte, hârtii sau documente. Cartea poate să vorbească și despre o legătură cu o zodie de aer, Gemeni, Balanță, Vărsător. E clar aici că lucrurile devin mult mai stabile, lucrurile devin mult mai sigure în viața ta. În sfârșit reușești să-ți faci ordine, reușești să-ți clarifici tot felul de probleme. Următoarea carte avem Cavalerul de Monede, foarte frumos. Până acum simt aici să-ți transmit că văd tot felul de energii stabile. Cavalerul de Monede este o persoană pe care tu te poți baza. Mai văd aici faptul că ai o puternică legătură cu cineva care este la început de drum, într-o carieră sau undeva anume.
Tot cartea aceasta, să știi că poate să-ți spună despre faptul că urmează să îți găsești drumul tău din punct de vedere profesional. Dacă e vorba de o relație de iubire și ești împreună cu cineva, această combinație, să știi că vorbește despre o relație foarte stabilă în următoarea perioadă, o comunicare mai rece, deci mai puțină comunicare între voi, dar e foarte important de menționat faptul că există această perioadă în care lucrurile se vor clarifica foarte mult între voi. Iar dacă ești o persoană singură, văd că în următoarea perioadă te vei axa foarte mult pe tot ce ține de planul acesta material. Deci pentru tine vor conta foarte mult faptele concrete, da? Următoarea carte, avem aici Valetul de spade, foarte frumos. Valetul de spade îmi spune despre faptul că vei fi curios să studiezi ceva nou. Mai văd aici pe cineva, mai ales dacă ești singur, văd o persoană care își va exprima dorința de a te cunoaște mai bine. Atenție puțin, pentru că valetul de spade poate să însemne și o persoană mai puțin experimentată, poate să însemne și o persoană care manipulează, da? Sau o persoană care te înțeapă cu vorba, deci poate să însemne chiar și știu eu, niște vorbe așa mai înțepătoare, ori în cadrul relației, ori în general. În viața ta, văd aici că ceva o să-ți capteze atenția. Vezi că urmează să te întâlnești cu o persoană mai tânără sau cu două persoane mai tinere care vor fi foarte interesate de tine. E important să acționezi cu maturitate, pentru că acești oameni nu prea își dau seama ce e cu ei. Pe de altă parte, mai văd aici foarte puternic faptul că tu, da, vei întâlni niște persoane care îți vor cere sfatul sau te va suna cineva. Următoarea carte, Arcana Majoră, Lumea, foarte frumos. Este Arcana Majoră, cea mai frumoasă din tarot din punctul meu de vedere, pe lângă alte arcane, dar personal iubesc această energie. Lumea vine cu acea energie de pace, de liniște, da? Așa cum ești tu în interior, fix așa te arăți și celorlalți. O încheiere de karmă văd aici, o încheiere de ciclu, dar lumea vorbește și despre pace, să știi, faci pace cu tine, faci pace cu aceste persoane sau cu aceste energii din viața ta. Mai văd aici o puternică legătură cu o persoană din străinătate sau poate să fie vorba de cineva care face călătorii îndepărtate. Lumea, deci dacă ai întrebat ceva, lumea vorbește despre un răspuns pozitiv. Deci răspunsul este da la întrebarea ta. Dacă e vorba de o relație, văd aici că lucrurile vor fi destul de liniștite în următoarea perioadă, însă văd că vei afla de un final. Mai departe avem 3 de monede. Văd aici că urmează să studiezi ceva, să analizezi ceva, văd o muncă în echipă. Dacă tu faci parte dintr-o echipă, și aici mă refer la muncă, da? Ai o echipă, ai niște colegi sau o activitate pe care tu o faci împreună cu prietenii tăi. Posibil și acest lucru. Cartea vorbește despre a învăța, despre a lua lucrurile încet și sigur, despre a lucra la ceva, despre o muncă foarte, foarte frumoasă. Ultima carte avem aici 3 de bâte pentru tine. Văd clar aici un drum scurt pe care urmează să îl faci, dar văd și o bucurie mică pe care o ai, o așteptare care se micșorează. Deci nu mai durează mult, dar tot această carte, să știi că poate să însemne, împreună cu 3 de monede, niște strategii foarte bune pe care tu ți le faci alături de cineva anume.
Foarte interesant. Foarte interesant. Simt aici că viața vrea de la tine seriozitate, vrea maturitate, chiar dacă, repet, vei întâmpina anumite situații în care cineva se va comporta foarte copilăresc. Deci e cineva sau sunt persoane din jurul tău care nu vor fi atât de serioase. Din acest motiv, totul depinde de tine pentru a ajunge la acest final karmic, pentru a ajunge la această bucurie, la această împlinire. Și mai văd aici o legătură cu zodii fixe: Taur, Leu, Scorpion, Vărsător. Dragilor, cam acestea au fost previziunile de această dată. Eu îți mulțumesc pentru atenție. Nu uita să te abonezi, să apeși clopoțelul, apasă butonul de like, funcții gratuite pentru toți. De asemenea, te invit cu drag la o altă citire, dacă vrei să mai vizionezi, dar te invit cu drag și la previziunile pe zodii de pe celălalt canal de YouTube. Te îmbrățișez cu drag și îți doresc să ai parte de o zi sau de o seară cât mai frumoasă.